Bună ziua, dragii mei, eu sunt Virgil și bine v-am găsit la un nou videoclip. De data aceasta vom discuta despre rezumat carte Regula 10X, scrisă de Grant Cardone, apărută la editura Act și Politon în 2019. Singura diferență dintre succes și eșec. Înainte de a începe, cum am spus și celelalte rezumate sau recenzii ale cărților pe care le-am făcut, nu am nicio înțelegere scrisă sau verbală cu editura, autorul sau traducătorul. O fac din pură inițiativă. Cartea face parte din categoria economie sau business. Puteți să o găsiți pe diferite motoare de căutare sau la diferite edituri fizice sau online sau la editura Ac și Politon. Este o carte care merită cumpărată. Bun, să începem. Iubesc această carte, Regula 10X, are mare dreptate. Ea vorbește deschis despre cea mai mare problemă pe care majoritatea oamenilor o evită și apoi se întreabă de ce nu și-au atins obiectivele, munca. Larry Winkett, autorul bestsellerului New York Times, Your Kids Are Your Own Fault, copiii tăi sunt propria ta vină și The Idiot Factor, factorul prostiei. Grant Cardone este maestru când vine vorba de a le arăta oamenilor exact ceea ce trebuie să facă pentru a obține succesul pe care și-l doresc. Această carte este ca o armă nucleară pentru cititori. Barry Posnick, producător al programului de televiziune How You Get So Rich și Are You Smart Than a Fifth Grader? Dacă ești de părere că fixarea obiectivelor nu este importantă în viață și nu-ți pierde timpul citind Regula 10X. În schimb, dacă ești de acord cu acest lucru, Grant a stabilit un nou punct de referință pe acest subiect odată cu noua lui carte. Oferă eu unui prieten sau unui coleg și în viața lor se va schimba. Bill Jenkins, director național de vânzări la Kawasaki Motors Corporation SUA. În Regula 10X, antreprenorul Grant Cardone îți arată cum să atingi succesul indiferent de pregătirea ta, de configurația genetică sau de relațiile tale personale. Din punctul său de vedere, succesul decurge din a munci de 10 ori mai mult decât oricine altcineva și din afișarea unei atitudini dominante. Este o carte despre cum să dobândești curajul, îndrăzneala și perseverența necesară pentru a reuși. Gary Stern, coautorul cărții Minority Rules, Turn Your Ethnicity into a Competitive Edge și jurnalist la Wall Street Journal și investitor Business Daily. Grant Cardone este speaker de renume internațional pe probleme de leadership, investiții imobiliare, antreprenoriat, social media și finanțe, autor de bestseller New York Times și trainerul numărul 1 în lumea de materie de vânzări și social media. A înființat Universitatea Cardone, considerată a fi cel mai important instrument de training online în vânzări din lume, cu peste 50 de milioane de utilizatori. Cele 5 companii private pe care le dețin obține venituri anuale de peste 100 de milioane de dolari. Cardone lucrează în prezent cu companii mici și cu companii din topul Fortune 500 pentru a crește vânzările prin găsirea de oportunități, de obicei trecute cu vederea și prin particularizarea procesului de vânzări pentru a fi mai eficiente. În palmaresul lui se află însă și companii mari precum Google, Sprint, Toyota, General Motors sau Ford. Pornind de la Regula 10X, singura diferență dintre succes și eșec, care a devenit bestseller New York Times în 2011, Grant Cardone a dezvoltat începând cu anul 2017 conferința 10X Grow Conference, devenind rapid cel mai mare conferință pentru afaceri și antreprenori din lume. Grant Cardone este și un influencer de succes cu peste 10 milioane de follower și conexiuni în toată lumea, fiind considerat din acest motiv unul dintre primii 10 CEO din lume pe care se urmărește. Îl găsiți pe social media, Facebook, Twitter, Instagram și cel mai important pe platforma de videoclipuri online, YouTube. Merită să-l căutați, să vedeți acolo că spune despre multe lucruri. Dacă devii obsedat de ideea, scopul de obiectivul tău, vei deveni la fel de obsedat și de ideea de a-l îndeplini. Oricine face din continuitatea benefică înmulțită cu 10 și gândită pe termen lung, misiunea sa va trebui să abordeze fiecare moment, decizie, acțiune și zi cu acest nivel de fixație. La urma urmei, dacă ideile tale nu te preocupă pe tine în mod excesiv, atunci cum poți să te aștepți să-i preocupe pe alții? Trebuie să fii absorbit de ceva în fiecare secundă a fiecărei zile. Așadar, ce să fie acel ceva? Fii obsedat de ceva, fă ca visurile, obiectivele și misiunea ta să reprezinte preocuparea dominantă în minte și în acțiunile tale. Cine nu este impresionat de oameni sau de grupurile pe care
Se implică din tot sufletul în lucrurile în care cred, care sunt atât de dominați și de ideile lor, încât se gândesc în fiecare zi la visurile lor, muncesc pentru ele câte ziua de lungă, după care merg la culcare și visează în continuare la ele toată noaptea. De îndată ce alți oameni văd intenția, convingerea și devotamentul în gândurile, în privirea și în acțiunile pline de pasiune ale individului, se dau repede la o parte din drum. Tendem să devii obsedat de lucrurile pe care le vrei, astfel vei petrece o viață întreagă fiind obsedat să inventezi scuze pentru faptul că nu ai avut viața pe care ți-ai dorit-o. Asta e părerea lui Grant Cardone. Bun, regula 10X. În mare, la ce s-o referă această carte, să fii obsedat de un lucru și să-l pui în practică. Exemplu, a zis și Grant Cardone, să zicem că un serviciu, în mod normal, tu anticipezi că te-ar costa, să zicem, $1,000. Problema este că trebuie să-l mulțești cu 10 și până la urmă te va duce la $10,000. Alt obiectiv, dacă unui, să zicem, unui agent de vânzări trebuie doar 10 telefoane să încheie afacere, tu trebuie să mulțești cu 10, 10 ori 10 și atunci devii, trebuie să dai 100 de telefoane pentru a capta un client și pentru a încheia o afacere. Asta să spune, să pui în practică obsesiile pe care le ai și să devină realitate. Asta e lucrul cel mai important. Ce mai putem spicui noi de aici din carte? La introducere. Probabil că ai luat această carte și te-ai întrebat ce este mai exact regula 10X și cum te va ajuta. Regula 10X este Sfântul Graal pentru cei care își doresc succesul. Serios, dacă este cu adevărat o cheie a succesului, atunci aceasta este. Regula 10X determină nivelul pe care trebuie să le atingi prin efortul și prin modul tău de gândire, astfel încât să obții garantat succesul și să-l menții la aceste niveluri pe tot parcursul vieții și a carierei tale. Regula 10X va face ca până și temerile tale să dispară, îți va spori curajul și încrederea în tine, va elimina tergiversările și îndoielile și te va înzestra cu un simț al scopului care îți va elimina viața, visurile și obiective. Regula 10 este singurul principiu pe care toți cei care au realizări remarcabile îl aplică în cele mai mari prospere sfere ale vieții lor. Indiferent ce înseamnă pentru tine succesul, această carte îți va arăta cum să te asiguri că îl vei obține. Oricare ar fi zisul tău și oricare ar fi contextul economic, primul lucru pe care trebuie să-l faci este să-ți adaptezi modul de gândire la nivelul stabilit de regula 10, să se zecește eforturile, îți vor arăta cum ideile și acțiunile mulțite cu 10 îți vor face viața mai ușoară și mai distractivă și vor oferi mai mult timp. După ce am protecut o viață întreagă studiind succesul, cred că regula 10 este singurul principiu pe care cunosc, lumesc toți oamenii de succes pentru a-și crea viața pe care și-o doresc. Regula 10 îți va arăta cum să-ți definești obiectivele corecte, cum să determini cu exactitate efortul necesar, cum să identifici modul în care îți abordezi proiectele cu atitudinea potrivită și cum să determini apoi câtă demersuri vor fi necesare. Vei vedea de ce succesul este garantat atunci când funcționează în parametrii regula 10 și vei înțelege în sfârșit unicul motiv pentru care majoritatea oamenilor nu obțin niciodată succesul. Vei înțelege pentru prima oară care este greșeala pe care o fac oamenii atunci când stabilesc obiectivele și felul care atunci când este comisă distruge de una singură orice șansă ca aceste obiective să devină realitate. Vei învăța de asemenea cum se determină volumul exact de efortul necesar pentru a realiza orice obiectiv. Oricât de măreț, în cele din urmă îți voi arăta cum să-ți faci un obicei din a funcționa la nivelul stabilit de regula 10 și să ai încredere în mine. Odată ce faci asta, numai că succesul tău va fi garantat, va continua să prolifereze, fiind la propriu un generator de victorii mai mult și mai sigure. Regula 10 este o disciplină, nu o formă de educație, un dar, un talent, un noroc. Nu necesită trăsături comportamentale deosebite, este la dispoziția oricui vrea să o întrebuințezi. Regula 10 nu te va costa nimic, îți va aduce tot ce ți-ai dorit vreodată. Ea constituie modul în care indivizii și companiile ar trebui să abordeze conceperea și atingerea tuturor obiectivelor. Îți vor arăta cum să faci din regula 10 un stil de viață și unica modalitate de abordare a proiectelor. Îți va permite să te faci remarcat printre colegii tăi și în domeniul în care activezi. Va face pe cineva să te priceapă mai mult sau mai puțin ca pe o ființă supranaturală, ca pe cineva nebepământ în ceea ce privești acțiunile pe care le întreprinde și devotamentul față de succes. Îți vor recunoaște statutul de model demn de urmat, nu doar din punct de vedere al realizărilor profesionale, ci din acel mod în care trăiești viața la maxim. Regula 10 ei simplifică și explică fenomenul succesului și condițiile care trebuie întrunite pentru a avea succes. În ceea ce mă privește, cea mai mare grijă pe care am făcut-o a fost aceea de a fi incapabil să stabilesc obiective suficient de măreți. Deopotrivă, în viața mea personală și profesională, depui același volum de energie pentru a avea o căsnicie extraordinară sau neobișnuită, la fel cum depui același volum de energie pentru a câștiga 10 milioane sau $10,000. Sună nebunește, nu este, și vei vedea atunci când vei începe să funcționezi la nivelul stabilit de regula 10X,
Obiectivele tale se vor schimba, acțiunile pe care le întreprinzi vor începe în sfârșit să reflecte cine ești cu adevărat și ce ești capabil să faci de fapt. Vei începe să întreprinzi acțiuni, vei continua să acționezi și vei obține ce ți-ai propus, indiferent de condițiile de situațiile cu care te confrunți. Singura și cea mai importantă contribuție la succes pe care l-am dobândit în viață a fost rezultatul întrebării regulii 10X. Aceste nopțiuni despre cum să stabilești obiectivele și cum să le atingi, precum și despre cum să treci la acțiune, nu se învață la școală, la cursul de management sau de leadership, sau la conferințe de weekend la Four Seasons. Nu există formule. Oricum, eu nu le-am putut găsi nicio carte care să determine estimarea corectă a volumului de efort necesar. Vorbește cu oricare director executiv sau om de afaceri și vă spune că în ziua de azi oamenii ating cu greu nivelul necesar de motivare, de etica muncii și de consecvență. Fie că obiectivul tău este să îmbunătățești condițiile de viață de pe planetă sau să crești cea mai profitabilă companie din lume, va fi necesar să folosești gândirea și acțiunile prescrise de regula 10X pentru a ajunge acolo. Și nu ține de educație, talent, relații, personalitate, noroc, întâmplător, bani, tehnologie, nici de activitatea în domeniul potrivit și nici măcar de a te afla în locul potrivit la momentul potrivit. În orice situație în care cineva a atins un nivel înalt al succesului, indiferent că a fost filantrop, antreprenor, politician, inovator, atlet sau producător de film, îți garantez că pe parcursul accesiunii sale și al obținerii succesului a acționat în conformitate cu regula 10X. O altă componentă necesară a succesului este capacitatea de a estima corect volumul de efort necesar pe care tu și echipa ta ar trebui să-l depuneți pentru a atinge un obiectiv. Depunând exact volumul de efort necesar, te vei asigura că vei atinge acel obiectiv. Toată lumea știe cât de important este să stabilești obiective, cu toate acestea, majoritatea oamenilor reușesc să facă asta pentru că subestimează numărul de demersuri necesare pentru a atinge acel obiectiv. Să stabilești obiective potrivite, să estimezi volumul de efort obligatoriu și să acționezi la nivelul potrivit constituie singurele lucruri care vor garanta succesul și care îți vor permite să înfrunți clișeii în afaceri. Competiția, capricile clientului, schimbările economice, aversiunea față de ei și chiar teama de eșec în timp ce faci pași concreți pentru a-ți atinge visurile. Regula 10 se va asigura succesul indiferent de talentul pe care îl ai, de educație, de situație financiară, de abilități organizatorice, de gestionarea timpului, de domeniul active sau de când noroc ai. Folosește această carte ca și cum viața și visurile tale depinde de ea și vei învăța să acționezi la niveluri diferite și mai înalte decât ai crezut vreodată că e posibil. Și acum un pic despre autorul, Grant Cardone. Grant Cardone este unul dintre cei mai bine vânduți autori din topul New York Times și un expert în cursuri de formare în domeniul vânzărilor recunoscut internațional. Apare în mod regulat la CNBC, MSNBC, Fox News, Fox Business, colaborează de asemenea cu Huffington Post. John River a lezat de curând un material despre el și despre familia lui pentru emisiunea How Did You Get So Rich? Cum ai ajuns atât de bogat? În ultimii 25 de ani, domnul Cardone a lucrat cu companii din toată lumea, personalizând și furnizând programe și sisteme de vânzări care să îmbunătățească procesul de vânzare și să crească veniturile obținute din vânzări. A ținut conferințe în fiecare oraș mare din Statele Unite și din Canada, Brazilia, Caraibe, Australia, Anglia și Austria. Metodologiile sale studiate în afaceri din Irlanda, Rusia, Taiwan și până în Kazahstan. Cărțile sale sunt traduse în mai multe limbi, inclusiv în limbile germană și chineză. A dezvoltat un site care furnizează la cerere servicii de instruire în domeniul vânzărilor destinate industriei automobilelor, www.salestraininggvt.com, și urmează să lanseze un site asemănător destinat companiilor și persoanelor care activează în domeniul vânzărilor, www.cardoneuniversity.com. Oameni din toată lumea călătoresc pentru a participa la seminarele sale de o zi. Prima sa carte, Sell to Survive, adică să vinzi pentru a supraviețui sau vinde ca să supraviețuiești. Ei zice vinde ca să rămâi pe piață. De obicei, ce se traduce în română nu prea e 100% corect. Este clasată printre cele mai bune 1% cărți publicate independent și este considerată cartea reprezentativă despre vânzarea secolului 21. Un cititor spunea, îmi vinde ca să rămâi pe piață, apar primele informații noi despre vânzări din ultimii 50 de ani. Un altul afirmă, după ce am citit ani de zile cărți despre vânzări, consider că această carte este mai bună decât oricare alta pe care am citit-o vreodată despre acest subiect. Prima sa carte publică, If you're not first, you're last, dacă nu ești prima, atunci ești ultima, a devenit recent bestseller New York Times. Domnul Cardone și-a demonstrat talentul și în afacerea scenei, în lumea reală afacerilor, deține 3 companii de succes care au pornit toate doar de la o idee, fără să dispună de bani și care s-au bazat mai pe multă muncă.
Pe lângă proiectele sale antreprenoriale, domnul Cardone este extrem de implicat în activități filantropice și este recunoscut pentru acest lucru de către Senatul SUA, de către Congres, de către primarul din Los Angeles și de către alții. A fost acordat recent premiul Rajiv Gandhi pentru eforturile sale de a aduce împreună firmele indiene și americane și premiul pentru cel mai distins absolvent al McKinsey State College, acolo unde și-a luat diploma în contabilitate. Domnul Cardone locuiește în Los Angeles împreună cu soția sa, actrița și producătoarea Ellen Lyons, și cu fiica lor, Sabrin Francesca. Bun. Din cuprinsul cărții facem și niște capitole. Mai mult nu pot să spun pentru a respecta drepturile de autor, pentru că nu am înțelege scrisă sau verbală cu editura, autorul sau traducătorul și nu vreau să am probleme. Dar o să citiți voi și o să vă dați seama despre ce este vorba aia. Este o carte care merită citită și pus în practică ceea ce spune. Bun. Oricine îmi sugerează să fac mai puțin, fie nu mi este cu adevărat prieten, fie este foarte confuz. Grant Cardone, una din motorul lui. Cuprins. Introducere. Capitolul 1, ce este regula 10X, capitolul 2, de ce este esențială regula 10X, capitolul 3, ce este succesul, capitolul 4, este datoria ta să ai succes, capitolul 5, nu ducem listă de succes, capitolul 6, asumă-ți controlul asupra tuturor lucrurilor, capitolul 7, 4 grade de acțiune, capitolul 8, nivelul mediu este formula eșecului, capitolul 9, obiective 10X, capitolul 10, competiția este pentru fricoși, capitolul 11, cum să evadezi din clasa de mijloc, capitolul 12, obsesia nu este o boală, este un dar. Capitolul 13. Bune, tot un joc și ia-ți angajamente excesive. Capitolul 14. Stintă-te, nu te restrânge niciodată. Capitolul 15. Lasă focul să se dezlănțuie. Capitolul 16. Temerile tale sunt cel mai bun indiciu că trebuie să acționezi. Capitolul 17. Mitul gestionării timpului. Capitolul 18. Critica este un semnal succesului. Capitolul 19. Satisfacerea clientului este un obiectiv greșit. Capitolul 20. Omniprezența. Capitolul 21. Scuzele. Capitolul 22. A avea sau nu avea succes. Capitolul 23. Apucă-te să mulțești cu 10. Glosar și despre autor. Bun. La glosar. Ce o să găsiți la glosar? Un fel de mic dicționar de termeni utilizați de el în carte. El a zis ca să poți să rezolvi o problemă, trebuie să înțelegi definiția acelui termen. Dacă ai învățat definiția acelui termen, atunci vei înțelege problema și vei găsi mai ușor un răspuns. Mai pe românește sunt termeni economici. Dacă îi stăpânești bine în teorie și în practică, atunci înțelegi și nu vei fi păcălit. Povestește și el cu cât s-a dedicat 100% problemelor respective și afacerii respective și nu s-a bătut de la obsesia lui și regula 10X, i-a mers bine. Când i s-a urcat la cap, a avut de pierdut. Asta spune și el, să fii tot timpul focusat. Glosar. Majoritatea cuvintelor sunt polisematice, așa că pentru a înțelege pe deplin fiecare cuvânt în următoarea listă, caută un dicționar bun. Am descoperit că capacitatea mea de a înțelege pe deplin orice subiect este limitată doar de înțelegerea cuvintelor care sunt folosite pentru descrierea acestui subiect. Așa că primul lucru pe care trebuie să-l faci, secretul aplicării regulii 10 este să înțelegi mereu cuvintele și expresiile utilizate pentru descrierea subiectului pe care înveți. Asta rămâne un punct cheie al succesului. Când nu am reușit să fac asta, nu am reușit să-mi ating obiectivele, exact ce mai am zis mai devreme. Să înțelegi cuvintele și ce înseamnă ele. Dacă înțelegi cuvintele, poți să găsești un răspuns, să rezolvi problema. Voi spune doar câteva termeni, nu prea mult. De exemplu, 401k, fond de pensii la care contribuie atât angajatul cât și angajatorul. Impozitarea este amânată până la retragerea banilor. Angajatul alege de obicei tipul de investiții. Alt termen. Afacere, o înțelegere care implică avantaje reciproce. Amaway, o companie care realizează vânzări directe și care folosește LM, Multilevel Marketing, sistem de vânzări de tip piramidal sau marketingul de rețea pentru a-și promova produse. Amaway a fost fondată în 59 de către J. Van Andel și Richard DeVos. Aroganță, o atitudine superioritate manifestată într-o manieră autoritară sau prin afirmații sau presupoziții impertinente. Sunt foarte multe, dar nu are niciun rost să le spun pe toate, doar câteva. Bază de date. De obicei o colecție care cuprinde un mare număr de date organizate astfel încât informația să poată fi căutată și accesată rapid. Bugetul, lista tuturor cheltuielor și a veniturilor planificate, un plan de economii și cheltuieli.
Circuit City, companie listată la bursă care vinde electronice, a dat faliment în 2009. El povestește foarte multe și folosește foarte mulți termeni tehnici și economici, în special de business, de afaceri. Convenția, angajamentul părților interesate sau afectate de decizie, de obicei părți implicate sau reprezentate de acționar, de a susține acea decizie printr-o convenție, faptul că părțile implicate își dau acordul de a susține o decizie, fiind adesea implicate în formularea acesteia. Și bineînțeles, lista poate continua, eu v-am dat câțiva termeni, dar merită. Mai vine și cu un semn de carte. Repet, cartea a apărut în 2019 la editura Ac și Politon. Este scrisă de Gard Gardone. Îl puteți găsi și pe social media, Facebook, Twitter, Instagram, dar și pe platforma de videoclipuri YouTube alu Google. Puteți căuta pe diferite motoare și cumpărați de pe diferite site-uri online sau librării fizice, puteți să găsiți o recenzie, un rezumat pe internet dacă nu înțelegeți, să întrebați un prieten sau să împrumutați de la cineva care a cumpărat cartea asta. Repet, merită, este o carte bună, are idei bune și merită să fie pusă și în practică. Teoria, dar practica mă omoară. Te face să vezi noi orizonturi și îți deschide mintea și îți luminează calea, e foarte important. Repet încă o dată, n-am nicio înțelegere scrisă sau verbală cu editor, autorul sau traducător. Fac din pură inițiativă. Merită cumpărată cartea, pusă în bibliotecă și citită de mai multe ori până o înțelegeți și puneți în practică. Mai e un YouTuber 99 Vehicle, Radu Bălănescu îl cheamă, care și el a citit diferite cărți și a pus în practică și a recomandat și el această carte și el mai zice că dacă știi limba engleză, e bine să o citești în engleză pentru a învăța mai ușor termenii aceia folosiți de mediul de afaceri sau de business. Dar dacă nu știi, merită să o iei și în limba română, principiul e același. Într-adevăr, tradus în română cam diferă, nu e înțeles 100% acel paragraf, acel context și așa mai departe, ideea care vrea să o transmită. Dar depinde după posibilități, e fiecare de înțelegere. Dar până la urmă, principiul e același, ABC-ul. Bun. Astea fiind toate cele zise, vă îndemn să o lecturați și să puneți în practică ceea ce ați citit sau măcar să aveți o bază în teorie și după aia în practică. Cu stimă și respect față de persoanele care mă zic videoclipul, eu sunt Virgil, vă salut și vă doresc o zi cât mai frumoasă. Ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Nu uitați să mă intrați pe paginile mele de social media, Instagram, Facebook, dar și YouTube, să vă abonați și să dați like, dislike sau să faceți ce vreți. PS, nu uitați să vă abonați la canalele mele. Vă mulțumesc frumos pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Vedem despre ce va fi, ori rezumat, ori industria alimentară, ori alt domeniu. Din ceea ce știu în teorie și în practică și din cărțile pe care le am și le citesc și vi le spun și vouă și vă transmit și vouă. Mai multe rămas, vă las la latitudinea voastră să vă faceți o părere și să înțelegeți ce vreți voi. Vă salut, vă doresc o seară plăcută și ne vedem data viitoare.